Eu cred că miza, de fapt, e chiar viitorul României. Și aici o zic fără să sune foarte dramatic, dar mie mi se pare că trăim un moment de inflexiune maxim, în care viitorul acestei țări chiar este, se joacă. Și oamenii ăștia se joacă cu viitorul copiilor noștri fără să le pese sau fără să înțeleagă. Unii dintre ei nu cred că înțeleg. Conform rotativei, ei au avut un anumit timp la conducerea guvernului și apoi trebuia să dea mai departe la Bolojan. După care le vine iarăși rândul. Până la rotativă era deja prea periculos, pentru că, iată, Bolojan a început să facă cu adevărat reformă și la nivelul companiilor de stat și administrativă, și asta sperie, pentru că reforma asta înseamnă să aprindem lumina în cămară și odată cu aprinderea luminii în cămară, probabil că se deschid și niște dosare. Un altul m-a amenințat cu transparența, a zis că o să facă el o lege cu colegii lui care o să transparentizeze ONG-urile. Și m-a amuzat teribil, pentru că oamenii ăștia cred că pe mine transparența mă sperie. Dacă cineva își închipuie că mă poate amenința cu transparența, este chiar amuzant. Pentru mine transparența e putere. Eu de acolo mi-au puterea, din transparență, din tot ce e transparent, așa că îl invit pe domnul respectiv să facă transparență peste tot. Eu sunt prima care o să-l susțin. Ce urmează pentru România, indiferent cu acest guvern sau cu altul, e greu. Cu acest guvern poate că avem o zonă de stabilitate în care știm clar ce avem de făcut, știm că premierul Bolojan e un om onest și hotărât să facă reformă, în rest suntem în necunoscut, dar va fi greu. Se putea să se termine mai bine dacă media mai bine președintele? Crezi că putea să facă mai mult? Din papucii mei, da. Bună dimineața, Oana! Merge recul, nu? Merge, perfect. Începem direct. De acum cred că te știe toată țara, în sfârșit. Nu știu dacă mă știe toată țara. Dar poate acum o să înceapă să afle mai mult despre Oana Gheorghiu. Oana Gheorghiu, la o ediție specială GDLCC, încercăm de ceva timp să ne întâlnim și s-a potrivit. Zici că am aranjat-o perfect, am avut un pic de noroc, am prins-o cu 2 zile înainte de mai vedem dacă o să ai sau nu job la Palatul Victoria. E ok, indiferent cum va fi, sper doar să fie bine pentru țara asta. M-aș întoarce un pic mai înapoi, că ajungem și la prezent. Și am pregătit o chestie aici în care sunt tare curios. Asta și m-am gândit, ce a fost în mintea și în sufletul tău pe 28 octombrie, când ți-a făcut premierul propunerea? Ce a fost în sufletul tău când ai rămas tu singură și te-ai gândit? Pentru cei care nu știu, la Dăruiește Viață deja lucrurile erau bine aranjate, spitalul făcut, o carieră completă. Puteai să faci cam ce voiai. Și sunt sigur că aveai sponsori destui să mai faci încă un spital, cel puțin. Și să lași toate lucrurile astea și să iei o propunere de la un politician, până la urmă, care îți propune să-ți sacrifici cariera. Încă știai că asta urmează, nu? Am venit foarte asumat, știind că o să curgă, după cum știm în spațiul românesc, găleți de lucruri despre mine, despre familia mea. Asta a fost asumat. Am anticipat-o, mi-a zis-o și premierul atunci când am avut o discuție mai aplecată despre propunere. Dar mi-am dat seama că e un moment important pentru mine și pentru țara asta și am simțit că aș putea să pun umărul într-un moment dificil. Nu m-am dus într-o poziție, într-un guvern în care lucrurile sunt ușoare, line, cu totul la dispoziție. Mie îmi place unde e greu, adică Te atrage dificultatea sau nu înțeleg, ajută un pic să înțeleg. Încă o dată, ai o carieră împlinită, am putea să spunem, dar ești un om împlinit. Cel puțin până la punctul ăsta. Cum face un om când ai luat decizia pe loc, ai stat, te-ai mai gândit? nu. Premierul mi-a propus, cred că în septembrie, la sfârșit de septembrie, prima dată când mi-a zis, nici nu mi s-a blocat mintea, adică mi s-a părut pălăria foarte mare, mă și întrebam cum de s-a gândit la mine, și am zis că am nevoie să mă duc acasă, să mă gândesc, să înțeleg ce am auzit, că nu trecea, știi cum e, sunt momentele alea când auzi cuvinte, dar nu le poți procesa. Și mi-am luat un timp să mă gândesc bine, să pun totul în balanță. Am făcut-o, eu cred că generația mea, generația asta a decrețeilor, are o datorie față de țara asta.
suntem privilegiați cumva. Am trăit suficient de mult în comunism încât să înțelegem ce a fost greu, dar eram suficient de tineri încât să ne adaptăm. Deci între 17, cât aveam noi, 19, 20 un pic de ani, era vârsta perfectă pentru a te adapta. Și suntem ultima generație care avem această balanță perfectă. Și atunci eu tot timpul m-am gândit că suntem o generație care avem o datorie. Noi nu putem să lăsăm țara asta așa. Și era Bolojan în care am încredere, Nicu Șordan președinte în care am încredere și am zis că dacă acum nu fac pasul ăsta, să încerc să pun numărul, nu o să-l fac niciodată, pentru că cu oameni în care n-am încredere nu pot să pornesc la drum. Era pentru prima oară când în fruntea acestei țări erau oameni onești în care eu cred. Te-ai gândit până atunci că ai putea să faci așa ceva? Am primit de multe ori întrebarea, uneori au venit și niște propuneri. Întotdeauna mi-am zis că atunci când o să simt că pot să fac mai mult din partea cealaltă decât fac din zona ONG, o să mă gândesc serios la asta. Dar n-am simțit niciodată până atunci că aș putea să fac. Când m-am întâlnit cu domnul Bolojan prima dată, am simțit un om care vrea să salveze România, pentru că știu că sună așa mare și eroic, dar chiar de asta era nevoie în momentul ăla și încă e nevoie, și un om care are nevoie de oameni care să vină și să pună umărul la greu. Da. Iar eu să pun umărul la greu, mi se pare că e extrem de important. Asta îmi dă mie energie. Genul de om care, cum era aia cu oamenii, vremurile grele care aduc oamenii puternici care aduc vremurile bune. Da, Asta încerci? cred că domnul Bolojan este un om care vrea cu adevărat să facă bine Te acestei întreb pe țări. tine. Pe mine, da, cred în asta, cred. Chiar crezi? Cred că Pentru cine vrei să faci vremurile astea bune? pentru mine, personal, pentru copilul meu și pentru toți oamenii din țara asta. Mie mi se pare că România are un potențial uriaș și că nu-l vedem și că i-am lăsat pe alții să-și bată joc de noi, că i-am lăsat să fure, să profite, să se facă aceste rețele de oameni din politică de multe ori și nu numai. Eu văd acum cât de bine e România chiar în situația asta, că noi suntem bine, chiar cu toată încrengătura asta de oameni care suc bani de la statul român. Și îmi dau seama cât de bine ar putea să ne fie dacă lucrurile s-ar schimba măcar un pic, dacă furtul s-ar reduce măcar un pic. Nu știu dacă ai citit cartea lui Liceanu Fiul despre cât s-a furat în România, calculat pe cifre, și despre câte oportunități am pierdut din cauza deciziilor sau indeciziilor politice. Ce nu înțeleg politicienii care au furat așa de mult este că dacă nu ar fi furat, ar fi fost și ei mai bogați. Asta e pentru că noi ca popor deocamdată nu vedem asta. Suntem încă foarte individualiști și nu vedem că Un dacă popor tânăr. suntem într-o democrație tânără, suntem încă în adolescența democrației și adolescența e întotdeauna cu Da. multă agitație. Toate astea, o să spun pentru cei care se uită, dacă îmi dai voie, nu te-am văzut venind împreună cu SPP-ul? Ai venit cu mașinuța ta? Da, Cei nu. care știu mașină, Oane, o să fie puțin surprinși. Deci nu e chiar așa de greu să te iei cu faimosul sistem până când totuși încep bătăliile publice. Și aici, când vine vorba de lupta cu sistemul, nu e vorba doar sistemul, e vorba și de propriul tău sistem, sistemul din care vii tu. Sistemul în care erai deja, erai ok, erai bine încă o dată, un salariu bun, verificat de toți partenerii pentru că nu venea de la stat, da? Deci erai într-o situație aproape perfectă de carieră, care i-ai dat cu piciorul pentru un salariu mai mic, plus că te-ai pus cumva pe contrasens cu toți cei care te-au susținut și cu care ai lucrat înainte, da? Sunt deja cunoscute toate conflictele pe care le-ai avut și cu partenerii din proiect. Când ai simțit că te-ai rupt totuși de Dăruiește Viața? Dăruiește Viață va rămâne pentru mine ceva extrem de important și va fi tot timpul pe parte din viața mea. E un proiect la care am muncit foarte mult. Sunt membru fondator și voi rămâne membru fondator. Să mă rup definitiv, asta nu se va întâmpla niciodată. E parte din mine și acolo-i sufletul meu cumva, pentru că am pus multă energie în proiectul ăsta. Dar simt că aici pot să fac
un pic mai mult decât făceam acolo. Simt că dacă reușim să schimbăm niște lucruri la nivelul ăsta și de percepție și de mindset, chiar și la nivel de guvern, chiar și la nivelul oamenilor, simt că impactul e mult mai mare decât acela pe care l-am avut cu proiectul Dăruiește Viață. Da, dar chiar și la nivel de ONG. Nu ți se pare că ne punem în niște poziții din astea destul de confortabile și zicem, noi nu ne apropiem, noi nu ne băgăm acolo? Ba da, este zona de confort a oamenilor și fuga asta de asumare și nu e, și înțeleg. Știi de ce? Pentru că mă și gândeam câți oameni sunt dispuși să intre în politică, deși eu nu mă simt politician, pentru că nu sunt în afara oricărui partid și chiar ăsta este adevărul. Eu n-am legături cu partidele per se, dar e foarte greu să vii pentru că, dincolo de criticile normale, eu încurajez pe oameni să critique ce fac. Mi se pare și sănătos și pentru mintea mea și valoros în general pentru societate, dar dincolo de criticile reale care vin din munca mea, toate minciunile care se spun despre tine, toate gălețile de noroi care ți se pun în cap și în capul familiei tale sunt greu de dus. Nu cred că oamenii sunt dispuși să facă asta. Și aici poate că e nevoie de o curățenie, da? Cred că e la nivel mondial problema asta cu am văzut un filmuleț care circula în acest weekend făcut cu AI-ul și cred că era făcut de George Simion, în care eu apăream cu ceilalți miniștri din USR și chiar părea că eu sunt, ziceam, o să-i cumpărăm pe toți, vindem țara, lucruri de genul ăsta. E foarte greu să lupți cu asta și e foarte frustrant. Câți oameni sunt dispuși să facă asta și înțeleg, e foarte. Și de aceea, din această cauză, vom avea în politică probabil și la nivel de guvern oameni din ce în ce mai puțini și oameni mai puțin dispuși să ducă asta, având în spate și dorința de a face bine țării. Vor veni aceia care au un interes mai mare, poate, să suporte lucrul ăsta. Adică dacă ești un om onest, te gândești pentru ce să fac asta. Proful Borțun fix asta ne spunea la ultima noastră discuție. Ei zicea că singurul mod în care poți să faci ceea ce faci și tu în cazul ăsta este să-ți asumi sacrificiu. Și vorbim tot mai puțin despre sacrificiu, pentru că atunci când vorbim despre asumare, că îmi asum, sunt politician, îmi asum ce ar trebui să-ți asumi ce anume. Și în momentul ăsta vedem asumare. În cazul tău, asumarea este că peste 2 zile ar putea să treacă moțiunea de cenzură, nu? Și ar putea toată reforma pe care ai încercat să o faci să se piardă. Te vei uita înapoi și vei spune, a meritat sau nu? Cred că a meritat fiecare minut pe care l-am petrecut aici. Nu regret absolut deloc, pentru că am văzut că lucrurile se pot face. Pentru că am văzut că reforma asta e să faci acolo? Că posibil. noi nu vedem mare lucru de pe partea asta. Da, nu vedeți, pentru că nu se pot face în 6 luni reforme, dar am blocat niște numiri de oameni politici în niște consilii de administrație. Unde? La mai multe companii. Era un obicei care se întâmpla la nivel guvernamental pentru că așa se face, știi, acea metodă așa se face. Prin memorandum sunt numiți în mod excepțional, evitând OUG 109, niște oameni în Consiliul de Administrație și m-am tot ridicat în ședințele de guvern până când am reușit să-i fac pe toți să înțeleagă că lucrul ăsta nu e normal. Și chiar am făcut o notă de informare care este publică, asumată la nivel de guvern, în care am explicat care e legea și ce înseamnă excepție. Căci în România avem niște excepții pe care le facem cumva legale, dar excepțiile alea devin regula. Explică, te rog, pentru oamenii care nu știu limba politicienilor. Da, în mod excepțional, un secretar de stat, de exemplu, poate să ocupe un loc într-un consiliu de administrație pentru că are o anumită expertiză, pentru că acea companie este strategică, să zicem, și pentru că nu s-a găsit un alt expert la fel de bun ca el în acea poziție și pe o perioadă, să zicem, într-un provizorat. În România, aceste provizorate în consiliile de administrație au fost un mod de a-i controla pe oameni, de aceea aveam niște provizorate fără final. Erau oameni în poziții provizorii de peste 3-4 ani. Căci acesta este modul în care controlezi. Să știți că atunci când un om este în provizoriu, nu-și asumă lucruri, nu face lucruri. E o tactică absolut normală. Nimeni nu vrea să facă lucruri dacă nu este pe o poziție Plus că știe că fermă. este controlat
Pentru că poate fi schimbat a doua zi. Asta înseamnă, când ești provizoriu, nu ai un statut clar în care să fii protejat de un contract. Ești provizoriu și în orice moment poți să fii dat jos. Și ăsta era modul în care se făceau Cam câți oameni de lucruri. felul ăsta ar fi trebuit să fie numiți în ultimele 6 luni? Bine, știi că noi am avut un jalon în PNRR pentru a închide aceste provizorate și erau sute de oameni. Ele s-au închis prin proceduri sănătoase de selecție, mă rog, sau cel puțin proceduri de selecție. Să nu fim naivi, nu toate se întâmplă perfect. Sunt lucruri și lucruri. Dar au fost în guvern mai multe încercări de a numi oameni pe care eu le-am blocat prin poziții și prin explicarea legislației și care a devenit cumva o practică. Nu se mai numesc secretari de stat în poziții nici măcar provizorii în Consiliul de Administrație. Dar nu e vorba doar despre secretar de stat. E vorba despre foarte mulți oameni. Nici nu știu care este cifra exactă. Mă uitam săptămâna trecută. Câte companii mai are statul în care are și Consiliul de Administrație? Toate companiile de stat au consilii de administrație conform Cam câte legii. mai sunt? Că am văzut 1500, 1800? Sunt 1502 companii, ultima numărătoare. Acum am înțeles că în local se fac companii de stat pentru că primarii încearcă să ocolească reducerea numărului de personal prevăzută de legislație și atunci creează niște companii de stat. E un număr în dinamică, în jur de 1500, dintre care în jur de 200-300 sunt, nici aici nu e foarte clar, lucrăm la actualizarea acestor cifre, 200-300 sunt în insolvență, în faliment, deci companii care apar pe hârtie, dar în mod clar nu mai au activitate. Aud de la cel mai înalt nivel al guvernului ceva ce noi doar bănuiam de pe margine, că pur și simplu nu știm câte companii are statul și câte sunt viabile. Știm teoretic pe niște date. Eu am avut acces la date de la 2024, pentru că bilanțurile, datele contabile de la 2025 se publică acum în mai, la 25 mai e termenul de depunere a bilanțului. Deci încă nu suntem în acea fază în care să avem acces la date la zi. Când e termen? Când e 25 mai e termenul de depunere a bilanțului, probabil că va mai dura. coincidență cu moțiunea? Nu știu dacă e coincidență, ăsta e termenul de depunere a bilanțului de mulți ani, nu e Pentru ceva. că s-au accelerat foarte multe lucruri în ultimele luni de zile. Sunt convins că au sunat telefoanele și la primul ministru, dar sunt convins că peste tot am văzut asta. Am fost în biroul unor oameni din guvern la care suna telefonul de mai multe ori pe zi să li se angajeze cineva acolo, un om băgat nu știu unde. Asta să bagi oameni prin Consiliul de Administrație este o practică obișnuită. Și sunt convins că tensiunea asta s-a tot acumulat în ultimele luni pentru că au văzut că nu au intrare. La mine au venit aceste propuneri și le-am respins conform legii, cu explicațiile foarte Dăm niște foarte exemple de clare. situații de felul ăsta. Cum ajungi tu să primești o propunere, de unde vine și cum o respingi? De ce? Propunerile vin printr-un memorandum. Memorandum trimis de cine? Memorandum trimis, de exemplu, de Ministerul Energiei, dacă e o companie din energie și vine cu această propunere de un secretar de stat. Cam asta s-a întâmplat. Moment în care primesc acest memorandum și eu dau o opinie în care fundamentez pe lege și, în general, le-am blocat de când am venit aici și, mai mult de atât, am reușit cu toată lumea, pentru că cumva și oamenii nu au toate informațiile. Legislația noastră este făcută atât de complicat încât e foarte greu să o înțelegi. Noi modificăm, avem legea guvernanței corporative din 2011 și a fost modificată și modificată este o lege foarte greu de parcurs și de înțeles. A devenit aproape incoerentă. Și atunci multe prevederi legale nu sunt înțelese sau nu se percepe exact și oamenii folosesc doar ceea ce le sună bine sau le e convenabil. Deci Ministerul Energiei îți trimite o hârtie prin care spune vreau să-mi pui secretarul ăsta de stat în Consiliul de Administrație la Hidroelectrica. Nu, la Hidroelectrica e listată, are un alt sistem, dar la companii din portofoliul Ministerului Și tu le-ai Energiei. spus nu? Da. Și ce ți-au zis? Ți-a zis cineva ceva direct în legătură cu asta? Nu mi-a zis direct, au trecut prin ședința de guvern, eu m-am ridicat, am explicat și, în general, au fost blocate aceste lucruri. Cred că sunt două care au trecut, nu le mai știu exact și la început
când am venit în guvern și mie mi-a luat ceva timp să înțeleg care sunt mecanismele, cum funcționează lucrurile, dar acum este o chestie asumată la nivel de guvern. Nu mai trec secretar În de guvernul stat ăsta. și în acest guvern, desigur. Deci nu mai poți să-ți pui oamenii, adică pilele. Deci, consiliile de administrație sunt formate din 3 sau 5 membri. Legea spune că ministerul, cel care guvernează această companie, are dreptul să-și numească un om. Deci este ceva legal. Ministrul trebuie să aibă. Restul, majoritatea, trebuie să fie independenți. Așa zice legea. Pentru că tu, ca minister, care ești cumva reprezentantul proprietarului, trebuie să știi ce se întâmplă acolo și trebuie să-ți numești un om. Dar acel om nu poate să fie și demnitar. Asta este legea. Pentru că tu nu poți să fii și cel care face regula și cel care o execută. Asta e diferența. Aici, guvernanța corporativă vine și spune: nu poți să fii și antrenor, și fotbalist, și arbitru. Rolurile astea sunt clare. Și atunci ministerul are dreptul să-și numească un om, dar nu trebuie să fie demnitar. Poate să fie o persoană de încredere care îndeplinește criteriile de competență. Dar ne-am mai văzut și filme, am mai văzut și companii, am văzut cum se întâmplă în viața concretă. Nu știu câte din aceste consilii de administrație s-au contrazis vreodată cu conducerea, pentru că de cele mai multe ori par doar fac oficiu de prezență. Își iau, cum îi spune, indemnizația, niște cadouri de sfârșit de an întotdeauna. Am auzit, spre exemplu, la CFR Călători, care este un picior în groapă, sau membrii din Consiliul de Administrație s-au trezit cu 3-5 telefoane gratis de la companie. Fără niciun fel de întrebare dacă au sau nu nevoie de ele. E adevărat și asta a fost o practică pe care o schimbăm. Dar, repet, lucrurile astea nu se schimbă în 6 luni, nu se schimbă într-un an, se schimbă în 3-5 ani, ca și mindset. Noi lucrăm la a-i face pe oameni să înțeleagă câtă responsabilitate există într-un consiliu de administrație, inclusiv membrii consiliului de administrație nu-și înțeleg rolul, pentru că de 30 de ani aceste consilii sunt de formă, ele trebuie să devină funcționale și acum oamenii au început să înțeleagă, pentru că există presiune care se pune. Și cum se pune această presiune? Prin contractele de mandat pe care ministerele trebuie să le semneze cu acești oameni. Acolo este unealta pe care ministerul are. Un ministru nu are voie să sune la companie, nici să ceară să angajeze pe cineva, nici să ceară să-ți facă contract cu o anumită firmă. Este perfect ilegal, perfect interzis, complet interzis, pardon. Dar n-am văzut niciun ministru saltat sau cu dosar pentru așa ceva, deși se întâmplă în fiecare zi. Da, dar aici trebuie să lucrăm la mentalitate și lucrul ăsta se întâmplă când miniștrii au responsabilitatea felului în care, și noi acum asta facem, ne uităm la contractele de mandat și le spunem miniștrilor: ăsta nu e un contract de mandat care apără interesele statului român, e un contract de mandat care dovedește că statul român a fost dezinteresat cu compania lui. Atunci când ai o companie de stat care este monopol, deci nu mai există fără concurență, acolo e clar că acea companie nu poate să meargă decât bine, pentru că fiind monopol, te uiți la cheltuieli, pui un adaos și aia e pe profit. Gen Transelectrica. Gen Transelectrica, dar tu când la Transelectrica în contractul de mandat îi pui ca indicator de performanță, deci după care analizezi performanța Consiliului de Administrație, păstrarea numărului de clienți, e un indicator absurd, nu? Pentru că nu au unde să se ducă oamenii, n-au cum să fugă. Eu nu înțeleg logica unui astfel de Consiliu de Administrație pentru o companie de stat care este și monopol. Adică, ce fel de decizii economice capitaliste ar trebui să iau în astfel de Consiliu? Consiliul de Administrație este foarte important, pentru că el ar trebui să fie check and balance. Adică nu-l las doar pe manager. Nu las doar managementul să facă... Ok, dar ai o statistică de câte ori consiliile de administrație au contrazis managerul? Nu am o statistică, pentru că nu se țin astfel de... Dar au fost vreodată contraziși managerii de Consiliul de Administrație în aceste companii de stat? Se întâmplă okay. Și există bătălii. De exemplu, știu că la Salrom există un conflict între Consiliul de Administrație și manager. Sunt locuri în care se întâmplă lucrul ăsta și cred că vorbind tot mai mult despre asta, explicând care este rolul și responsabilitatea unui Consiliu de Administrație, care este rolul și responsabilitatea managementului, lucrurile vor funcționa din ce în ce mai bine. Și punând presiune pe miniștri să-și înțeleagă ei înșiși rolul. Dar tu chiar crezi că putem face aceste companii de stat să funcționeze capitalist? Cred foarte tare că aceste companii de stat trebuie să funcționeze capitalist,
mai ales cele strategice, și cred că ce nu e strategic, ce nu are un rol cu adevărat important în economie din perspectiva statului, acolo unde nu am obligație de serviciu public, cum e Metrorex și alte companii de transport, de exemplu, infrastructură, toate astea trebuie să rămână companii de stat. Dar acolo unde nu au decât rol pur comercial, eu nu cred că statul român ar trebui să fie implicat. Cred că tot ce înseamnă zona de turism, nu știu, că ai văzut că statul mai are hoteluri, mai are chestii care n-au legătură cu obligația statului de a asigura servicii pentru cetățeni, acele lucruri trebuie cumva puse în piața liberă și să funcționeze în piața liberă. Statul român trebuie să fie implicat acolo unde este rolul lui, strategic, serviciu public pentru cetățeni, um, serviciile publice sau chiar și comerciale în zone în care nu există un interes comercial din partea altor actori economici. Cred foarte tare într-un stat suplu care își face treaba și cheltuie bani puțini. 1502 companii. Câte din astea sunt în plus, câte nu ar trebui să fie ale statului? Dacă ne uităm și ne comparăm cu țări din fostul bloc comunist care au trecut prin aceleași etape ca și noi, dar au intrat de mai multă vreme în OECD, vedem că ar trebui să avem mult mai puține. De exemplu, Polonia, care e o țară mai mare decât noi, are în jur de 300 de companii de stat. Okay. Multe dintre ele listate cu succes, devenite companii multinaționale, adică cu implicații în alte țări, cu business-uri regionale, ceea ce ne-am dorit și noi de la companiile românești. Deci trebuie să facem paranteză, la capitolul ăsta suntem țara cu cele mai puține investiții în afara României. Da, pentru că noi nu ne încurajăm propriile noastre companii de stat să devină regionale. Faptul că le ținem pe loc, că nu vrem să le listăm, că nu dăm drumul transparenței, că păstrăm aceste obiceiuri și interese politice în interiorul companiilor, le ține pe loc și face ca banii ăia să nu fie bani pentru cetățeanul român, banii pe care îi produc aceste companii, ci să fie surse de putere și de venit pentru unele grupuri. Îmi amintesc că în anii 90 eram copil pe atunci și mă uitam la toate discuția astea despre nu ne vindem țara și părea foarte validă. Pentru cineva, chiar și cu educația atâta cât aveau și părinții mei și cei din jurul meu, românii au fost convinși de această retorică, de această gogoașă cu nu ne vindem țara. Mi-a luat foarte mulți ani să înțeleg de ce statul nu ar trebui să dețină atât de multe companii. Dar poți să mai faci o dată efortul ăsta să le explici oamenilor de ce România nu are nevoie de 1500 de companii, 1502 ale noastre. 1502 companii au produs în ultimii ani 14 miliarde de lei pierderi cumulate. Cele câteva companii listate la bursă au adus la bugetul de stat doar din profit, deci doar dividende, 8 miliarde într-un an. Trebuie să înțelegem că aceste companii de stat există doar ca să dea locuri de muncă, unele dintre ele doar ca să dea locuri de muncă și venituri unor oameni. Dar ele produc pierderi. Noi trebuie să ne uităm și să păstrăm acele companii care sunt cu adevărat viabile și care produc bani pentru cetățeni, nu care suc bani din buzunarul fiecărui cetățean. O companie de stat care are pierderi înseamnă că ia din buzunarul fiecărui om din țara asta care plătește taxe și impozite o sumă de bani ca să acopere acele pierderi. Pentru că așa funcționează sistemul. Toate companiile astea, când nu le iese socoteala, vin la guvern cu mâna întinsă și primesc bani. Și primesc bani. Asta se bani de la noi. Bani din buzunarul fiecăruia dintre noi. Și atunci de ce am ține aceste companii? Noi trebuie să ne dorim, noi trebuie să facem companii care să fie profitabile, pentru că acele companii care sunt profitabile plătesc bani la... Ăsta este momentul cheie. Tu ai spus-o, ar trebui să facem companii profitabile și sunt oameni care acum se uită la discuția noastră și sunt în momentul în care se întreabă, dar stai puțin, de ce nu le putem face profitabile și să rămână ale noastre și trebuie să le vindem sau să le listăm ca să le facem profitabile? Păi, multe dintre ele nu mai pot fi făcute profitabile așa cum sunt acum. Au fost devalizate timp de ani, sunt cu tehnologie din secolul trecut. Exemple. Nu știu, uite, Romaero e o companie în insolvență, e o companie care ar putea să fie viabilă, în care statul român ar putea să rămână un actor important, dar e o companie care are nevoie de un partener extern, care să vină
cu bani de investit, că statul nu are în momentul ăsta bani să investească, care să vină cu tehnologie nouă, cu un model nou de business, care să aducă un suflu nou. E o companie cu un potențial uriaș, dar dacă vrem să o păstrăm la stat, o să facem fix ce am făcut în ultimii 35 de ani cu ea. A fost devalizată, a fost prost manageriată și iată am ajuns cu o companie importantă în insolvență. Nu poate statul român să investească și să aducă know-how de nicăieri. De ce? De ce nu poate? Uite, să luăm Roma Aero, că sunt aici lângă noi, da? Cred că în momentul ăsta este compania cu cel mai valoros teren din București. Da? Dețin niște sute de hectare în nordul Bucureștiului. Au niște hale în care se repară avioane de ultimă generație. La un moment dat, când i-am mai vizitat, erau singura companie pe o rază de, cred că, sute de kilometri care pot repara motoare și caroserii de avioane. Se fac revizii pentru avioane constant acolo și cu toate asta nu este profitabilă. Știam că mentenanța la avioanele astea este foarte valoroasă. Vorbeam cu oameni din interiorul companiei și îmi spuneau ce încredere au companii foarte mari din lumea asta să-și repare avioanele aici. E o companie care are o valoare uriașă pentru că, în primul rând, are niște oameni specializați, are specialiști, ceea ce e rar. Nu mai ai. Dar e o companie care nu are un model de business sănătos, pe care statul român nu l-a făcut, nu e în stare să-l facă. Ultimii ani ne uităm la ce s-a întâmplat cu această companie și cum a fost adusă în insolvență. Această companie are nevoie, așa cum ziceam, da, are niște terenuri, dar nu vrem să vindem terenurile alea să construiască blocuri. Noi trebuie să păstrăm această companie viabilă pentru că are clientelă, poate să atragă, poate să fie o companie cu utilizare duală și militară și civilă, pentru că noi suntem într-un program la nivel european de întărire a apărării și atunci se investește în zona asta militară. Această companie are un potențial uriaș, dar nu poate statul român, a dovedit în acești 35 de ani. De ce nu poate? Pentru că nu e în stare să aducă un model de business viabil. Oamenii nu doresc, nu s-au găsit oameni capabili. Ei s-au schimbat prea des, exact cum ziceai tu mai devreme, directorii. Eu cât am mai ajuns pe acolo, că am și filmat de câteva ori, tot timpul era alt director. Da. Și asta vine s-a întâmplat tot politic. Fiecare ministru, că știi că la noi miniștri se schimbă, fiecare ministru vine și iarăși schimbă conducerea pentru că nu există o abordare din asta de proprietar care este interesat de bunul lui. Este o abordare de politician care își numește oameni ca să aibă putere. Lucrul ăsta se poate schimba doar atunci când ai un partener privat care nu va înghiți chestia asta și care va asigura acea continuitate de care statul român, iată, nu e în stare. Eu nu cred că Roma Aero trebuie să fie vândut și să dispară din portofoliul statului român. Cred însă că statul român trebuie să accepte că în anumite companii un actor privat aduce foarte multe lucruri bune, aduce transparență, aduce un model de business care produce profit. Când vorbim despre toate companiile astea pe care tu încerci să le scoți la lumină, dar să nu mai fie găuri negre, înceapă să producă pentru noi, pentru români. Nu că dacă toate stele noastre, dacă ai o mașină care consumă mai mult și e stricată tot timpul, o repari sau o vinzi sau o schimbi, nu? Atunci, dacă vedem toate aceste posibile avantaje, de ce nu reușim să îi convingem pe români și pe politicieni că e mai bine așa? De unde rezistența asta la a transparentiza companiile statului? Păi, politicienii, după cum ai văzut, folosesc narativul "nu ne vindem țara" încă în anul 2026, adică se întorc în trecut, încearcă în continuare să spele mințile oamenilor doar ca să câștige niște voturi, ceea ce este foarte trist. Noi avem o clasă politică, n-aș vrea să generalizez că nu e corect, pentru că nu sunt toți la fel, dar sunt foarte mulți în zona asta politică dispuși să-i mintă pe oameni doar ca să le fie bine, să le fie lor bine, să-și apere interesele lor. Avem politicieni care sunt imaturi politic și care preferă să-i țină pe oameni în beznă. Deși ei știu, și am avut un exemplu clar acum, când am vorbit despre listările la bursă, a ieșit să facă moțiune de cenzură domnul Peiu.
Domnul Peiu, care este unul dintre cei mai importanți investitori individuali la Bursa de Valori din București. Nu știu, Dar care-i contradicția? Că omul poate să investească. Eu am mai auzit oameni din aur care mi-au spus trebuie să investim pe BVB. Și domnul Lulea mi-a zis același lucru. Zice, românii ar să cumpere acțiuni la Și bursă. de ce nu-i lăsăm pe români să cumpere acțiuni la bursă? De ce nu le explicăm ce importantă e listarea? De ce preferăm ca ei să stea în beznă și să fie neinformați corect și le spunem altceva, că listarea e vânzarea țării? De ce facem asta? Adică, să-mi fie iertat, dar aici e foarte multă impostură și interes propriu, să-mi fie numai mie bine, nu și românilor. Mai ales că au folosit pentru această moțiune de cenzură o minciună, deci cap-coadă, pentru că ceea ce am propus eu la nivelul guvernului era doar o invitație la dezbatere. Uite, am făcut această analiză, am și spus că este o analiză empirică, la nivel macro, fără studii de fezabilitate, fără a ne duce în adâncime, dar este o propunere. Haideți să stăm de vorbă, hai să vedem ce putem face. Deci nu există un termen de listare, nu există o Dar cantitate nu de există acțiuni. nicio decizie, nu există o decizie. Spune foarte clar, documentul pe care îl folosesc este un raport exploratoriu prin care inițiem o dezbatere și vă rugăm să veniți, să spuneți ce companii ar trebui, ce companii nu ar trebui. Inclusiv în acel raport, acolo unde făcusem analiza, spuneam clar, pentru unele companii nu e momentul potrivit și mă referam aici la Romgaz. Nu este acesta momentul. Trebuie să așteptăm. Romgaz va deveni și mai valoros probabil după Neptun Deep. Era o analiză pe care am făcut-o noi la nivelul cabinetului cu experții pe care îi avem și cu discuția cu mai mulți stakeholderi. Dar nu era o decizie. Acolo nimic nu este decis. Acolo este doar o propunere. Și oricum o listare cât durează? Un minimum de un an și jumătate. Da, între 1 și 2 ani ca să-i faci o pregătire serioasă. Ce a fost discuția despre vânzările accelerate? Aici au folosit narativul că vindem țara pe sub masă. Vânzarea accelerată are câteva avantaje și dezavantaje în raport cu listările clasice. Vânzarea accelerată îți aduce bani rapid, bani pe care poți să investești în companie, îți aduce claritate pe preț, pentru că tu alegi momentul. Tu vrei să vinzi când e piața sus, te uiți cât e piața de Cum sus. îmi garantezi asta? Pentru că una dintre cele mai importante critici care ți se aduce este această vânzare accelerată, care nu este apreciată nici măcar de experți. Vânzarea accelerată a fost propusă acolo nu ca lucru cel mai important de la listare, ci vânzarea accelerată a fost propusă pentru 2 companii deja listate, pentru că tu nu poți să faci listare accelerată decât la companii listate și ca soluție de rezervă pentru PNRR. Și aici trebuie să mă întorc un pic la PNRR. Noi avem jalonul 443, termen 31 august, restructurarea sau listarea a 3 companii din energie și transport. Ăsta e jalonul, așa și l-a asumat România. Când am venit în guvern la 30 octombrie, pe acest jalon nu se făcuse absolut nimic. Și când spun nimic, este exact nimic, nici măcar o discuție. Care sunt companiile pe care le listăm sau le restructurăm? Nimic. Și care e miza, ca să înțeleagă oamenii? Miza, dacă mi-aduc bine aminte, este undeva sub 100 de milioane de euro. Deci riscăm să pierdem banii ăștia pentru că statul român și Dar ce mai e 100 de milioane acum, Oana, după cât 400 pe care i-am pierdut deja? 400 de milioane pe care i-am pierdut pe o cerere de plată depusă în 2023 și pentru care am văzut că inclusiv numele meu este invocat ca fiind vinovat. Cine era prim-ministru în 2023? Tot fac efortul să-mi aduc aminte. În 2023? Fix înainte de lege, domnul Ciucă și apoi domnul Ciolacu. Domnul Ciolacu, da. Deci comisia a tot cerut și ne-a păsuit și puteam să pierdem 700 de milioane. Am recuperat aceste 300 și ceva de milioane printr-un efort uriaș al actualului guvern și al ministrului Păslaru. Am convins comisia să ne dea o parte din bani pentru pensiile magistraților, adică s-au făcut niște eforturi uriașe. Dar mă întorc la astea 3 companii. Eu nu vreau să pierd niciun ban atâta vreme cât sunt în guvernul ăsta și dacă pot eu să fac ceva. Așa că dacă am văzut că nu s-a făcut nimic, am zis, hai să vedem ce facem. Am propus acel proiect pilot, am cerut miniștrilor să aleagă ei companiile în care
în care să facem intervenții de Dar de ce ne restructurare. cere nouă Uniunea Europeană? Că iarăși este și asta încă o chestie care circulă, uite așa, pe social media, amplificată de tot felul de oameni interesați. De ce ne cere nouă Europa să ne privatizăm companiile astea? Europa Și de ce ne dă bani ca să facem lucrul ăsta? Europa nu ne cere, ca să spunem clar. Europa ne pune la dispoziție niște bani cu niște condiții. Noi Dar de am ce nu ne dă banii fără condiții? Dar de ce ne-ar da cineva bani fără condiții? Dar Ne dă de ce cineva ne dă bani? ne dă bani pentru că suntem membri ai Uniunii Europene și că există niște fonduri de convergență. Ce vrea Europa? Să ajungă toți cetățenii europeni la același nivel, să ajungem toți cu un nivel de viață cât mai bun. Și asta ni s-a întâmplat de când am intrat în Europa. Noi uităm cât de greu ne era. De când am intrat în Europa, nivelul nostru de Nu, n-am viață uitat. Mie mi-era foame înainte. Când am venit în București, mie mi-era foame. tuturor cred că ne era foame și La nici propriu, Ana. Da, nici nu visam să călătorim într-o țară din afara României, măcar în anii 90. Să ne amintim unde eram. De când am intrat în Europa, nivelul nostru de trai a crescut. E adevărat că nu a crescut pentru toată lumea la fel și știu că sunt oameni în țara asta care o duc greu. Da. Ce-și dorește acest guvern și Europa este să reușim să creștem nivelul de trai. Dar ca să facem asta pentru toți oamenii și pentru cei care o duc acum greu. Dar chiar și pentru cei care o duc greu acum, le este un pic mai bine decât le era și decât le-ar fi fost cu siguranță. Cu toate astea, ar mai exista un pic aici. Știu că pare banal, dar sunt lucrurile alea simple care trebuie explicate. Până la urmă, ok, Uniunea Europeană declară că vrea să ne ajute să ne ridicăm. Dacă are vreun interes ascuns în toată povestea asta, de ce, dacă vrei să mă ajut, să-mi dai niște bani, pe partea cealaltă îmi ceri să-mi vând din companiile mele? Nu cere să le vinde. Cere să le facem profitabile, să le restructurăm. Ne-a lăsat și să le restructurăm. Nu vrem să le vindem, nu ne obligă. Restructurați-le, faceți-le profitabile să produceți bani pentru cetățenii voștri. Asta vrea Europa. De ce vrea asta? Păi, Europa vrea să fim cu toții bine. Pentru că noi avem nevoie acum, vorbim de suveranism, ar trebui să vorbim de suveranism european. Nouă ne e bine dacă suntem uniți. Asta e valabil și în România. Noi când ne-am unit, atunci am reușit să facem lucruri extraordinare. Când ne-am unit să intrăm în Uniunea Europeană, a fost un salt uriaș. România e bine când se unește. Europa e bine când e unită. Face față atacurilor care vin acum, iată, din toate direcțiile. Uniunea Europeană a fost creată ca cetățenilor europeni să le fie mai bine în general, tuturor, nu doar unora. Pentru că niște vizionari și-au dat seama că doar asta ne face puternici. Noi suntem puternici când suntem împreună. Iar Europa ne-a dat bani pentru autostrăzi. Da? Dacă nu ne punea niște reguli acolo să se uite la fiecare euro pe care îl cheltuim, aveam noi astăzi autostrăzi sau erau tot în buzunarul unora cum au fost până să ne dea Europa bani? Gândiți-vă că noi ne chinuim să facem autostrăzi de 30 de ani și am reușit să le facem doar când ne-a dat Europa bani. Pentru că Europa se uită cum cheltuim banii. Și face bine lucrul ăsta, pentru că altfel și banii ăștia ar fi fost furați. Și n-am fi avut nici astăzi autostrăzi. E absolut normal ca cineva care îți dă niște bani, fără să îi dai înapoi, sau chiar și dacă trebuie să-i dai înapoi, dar îți dă o dobândă foarte mică, trebuie să-ți pună niște condiții. Condițiile astea le-am acceptat. Dacă nu le acceptam, nu ne obliga nimeni, nu ne putea forța. Și atunci, atâta vreau să spun, acea vânzare accelerată a fost propusă pentru 2 companii ca soluție de rezervă. Era Hidroelectrica și Transgaz, parcă, acum am lapsus, și au fost propuse ca soluție de rezervă, ca în cazul în care nu reușim să restructurăm cele 3 companii, să vedem dacă Europa acceptă aceste 2 vânzări accelerate ca jalon îndeplinit. Tot Hidro care e profitabilă. Să știi că atunci când o companie de stat e listată, minoritar, că statul acolo are 80%, tu ai 80% din 100 de milioane, să zicem. Deci ai 80 de milioane. Când faci o listare, crește încrederea în companie, crește investiția în companie, îi crește valoarea. De ce nu ne băgăm una la altă mici ăsta 2? Pentru că pentru cei care se uită s-ar putea să fie uimitor. Cum adică cea mai profitabilă companie de stat, nu? Că Hidro mi se pare că e cea mai profitabilă companie a statului român în momentul ăsta,
statul deține 80% din ea și reușește să fie profitabilă și are 100% din multe alte sute, 1500, în care nu reușește să fie profitabil. Aici, dacă vindem, o facem și mai profitabilă și deși vom avea 70%, să zicem, din ea, vom avea mai mult. Dacă acum avem 80% pe 80 deci avem 80 de milioane, crescând valoarea companiei vom avea 70%, dar poate pe 100 de milioane. Deci compania asta a crescut, deci compania și Transelectrica a crescut de 4 ori în ultimii ani. Deci noi făcând asta, de fapt, devenim proprietari pe ceva mai valoros, deci avem mai multă valoare. De ce nu listăm companiile celelalte? Pentru că sunt pe pierdere. Nici o companie în pierdere, că am văzut la PSD și m-a uimit. Adică eu bănuiesc că ei știu, adică nu cred că sunt incompetenți. Să știe că nu poți să listezi o companie în pierdere, pentru că nimeni nu vrea să cumpere o companie în pierdere. Și Nu atunci ce se facem poate cu ele? lista. Ele trebuie repuse pe picioare. Fie Cum? fie printr-un parteneriat public-privat cu investitori români. Avem în România la momentul acesta oameni români, companii românești care sunt capabile să intre în parteneriat cu statul român. Să deschidem ușa acestor parteneriate. Cu parteneri străini să deschidem ușa unor parteneriate, iar acolo unde ne dăm seama că e o companie de care statul român nu are nevoie neapărat, să le vindem cu totul, să le privatizăm. De ce ar deține statul român un hotel, de exemplu? Ce îi aduce un hotel? În afara faptului că Hotel care niciodată nu este la standardele unui lanț internațional. exact, nu este la standarde, nu produce bani, doar plătește niște salarii, păstrează niște clădiri în care nu investește, deci se învechesc, deci pierde bani. Da, dar dacă vrea cineva care știe mersul acolo, o cazare într-o zonă frumoasă, poate să intre să nu plătească nimic, dar în rest clădirea nu produce nimic. Exact, asta zic. Dar aici, pentru asta, avem nevoie ca politicienii să nu-și mai bată joc de oameni și să nu-i mai mintă, să le spună că, uite, își vând țara fiindcă vând hotelul ăsta. Avem nevoie de această aliniere politică și avem nevoie de unitate în țara asta. E o segregare extraordinar de mare pe care o face zona politică, într-adevăr, și de care oamenii ăștia politici se folosesc pentru a câștiga alegeri. Crezi că e doar atât? Crezi că este doar un interes legat de următoarele alegeri sau e mai mult de atât? Nu pot să fac supoziții, nu-mi dau seama. Eu cred că politicienii urmăresc să câștige alegerile. Nu vreau să mă gândesc că mai au și alte interese. Eu nu văd chestia asta. Aici te-aș contrazice, pentru că vorbeai de Petrișor Peiu. Dacă el a scris faimoasa de acum moțiune de cenzură în numele PSD-ului și a AUR, era clar că se va afla lucrul ăsta. Eu sunt convins că oamenii din PSD știau că se va afla, că nu doar că fac asta împreună cu AUR, ci că cineva din AUR a scris moțiunea aia. Pentru ei, dacă suntem un pic realiști, pare un pic de sinucidere politică, pentru că până alaltă ieri, teoretic, nu erau diametral opuși. De unde această alianță între PSD și AUR? Și de unde au scos-o pe chestia asta că românii le-ar fi cerut așa ceva? Nu-mi dau seama, pentru că, sinceră să fiu, în cele 6 luni de când sunt la guvern, eu nu mai am timp să fiu la fel de informată cum eram înainte, că nu mai am timp să citesc știri, să mă uit pe știri. Am văzut, dar pentru mine a fost șocant să văd că munca mea și munca oamenilor din cabinet și munca oamenilor care au venit și au lucrat pro bono au fost folosită în această moțiune în mod mincinos, pentru că ei Care-i spun minciuna? minciuna este că nimeni nu vinde nimic, că nu s-a luat nicio decizie. A fost o propunere Dar chiar dacă făcută. se ia, care minciuna? Minciuna e că ne vindem țara. Minciuna asta este oribilă, dar dincolo de asta, deci minciuna este pe mai multe paliere. Odată că guvernul a decis să vândă pe sub masă niște companii, ceea ce e o minciună. Guvernul n-a Am decis înțeles nimic. asta, dar de ce face PSD-ul asta? Pentru că ei sunt în guvern încă, au oameni peste tot în tot guvernul. PSD voia să facă asta de multă vreme, nu de acum. Ce nume? Să-l dea jos pe Bolojan. Nu este ceva nou, acum și-au găsit pretextul. Au folosit această propunere a Nu le-a mea. ajuns că, conform rotativei, ei au avut un anumit timp la conducerea guvernului și apoi trebuia să dea mai departe la Bolojan. După care le vine iarăși rândul. Până la rotativă era deja prea periculos, pentru că, iată, Bolojan a început să facă cu adevărat reformă
și la nivelul companiilor de stat și administrativă și asta sperie, pentru că reforma asta înseamnă să aprindem lumina în cămară și odată cu aprinderea luminii în cămară probabil că se deschid și niște dosare. Cred că lupta e pe 2 paliere. E odată că ne pierdem sursele de venit și de putere, pe de altă parte probabil că acolo sunt și niște dosare. E ceva, adică mi se pare că reacția lor arată panică și frică de ceva și nu pot să-mi explic asta decât frica asta de reformă. Reforma ne sperie. Nu vrem reformă, vrem să ne păstrăm influența și companiile așa cum sunt ele, că așa cum sunt ele, noi mai tragem ceva de acolo. Ce aud este că, de fapt, Sorin Grindeanu nu ar avea toată decizia în partidul ăla, că baronii locali, cei din teritoriu, i-ar fi cerut să-l dea jos pe Bolojan, pentru că pur și simplu nu le-a pus oameni în companiile de stat și prin ministere. E probabil. Nu am această informație și n-aș putea să fac supoziții. Fac eu. Posibil să fie așa. Eu doar am văzut că Dar la tine nu au venit cu solicitări de genul, oamenii ăștia trebuie să ajungă acolo conform, nu știu, algoritmului? nu, n-a venit N-au nimeni. încercat la tine. Nu. Dar la primul ministru ajung. Probabil că da, dar asta nu știu. Dar primul ministru este un om foarte hotărât și când zice fără excepție, e fără excepții. Și știți că a luat niște măsuri extrem de dure și extrem de dificile pentru oameni. Dar când a luat acele măsuri pentru oameni, PSD-ul a fost acolo și a votat acele măsuri. Să nu uităm. Acum când măsurile se îndreaptă către companii și către administrația locală și centrală, către zona asta de interes politic, iată că PSD-ul reacționează. Deci, și deși spun că ei fac asta în numele oamenilor, păi atunci când au fost oamenii cei care au dus greu, au votat. Spui că se ferește de reformă, dar PSD a făcut cele mai multe privatizări din România. Da, e adevărat. Și atunci, de ce nu facem? De ce nu continuăm? Că doar ei sunt campioni la privatizări. Aici Mai mult sau mai puțin reușite. Aici ar trebui PSD-ul să ne răspundă. De ce vor doar când sunt ei la putere să facă aceste listări și atunci nu ne mai vindem țara? Profită atunci că oamenii care sunt onești nu folosesc același narativ pe care îl folosesc ei. Spune că nu este frică de reformă, dar că există riscul unor dosare. Mă gândesc la asta pentru că, normal, dacă sunt niște companii în care s-au întâmplat lucruri ilegale, ele vor ieși la suprafață odată cu reforma și cineva ar trebui să plătească. Totuși, după atâtea zeci de ani în care companiile le-au fost administrate opac, este imposibil să nu existe ceva acolo. Cu siguranță există, dar deocamdată trebuie să ajungem la această reformă ca să putem să facem lucrurile. Știi, noi am propus acest proiect pilot, 22 de companii, tocmai ca să... Eu m-am gândit cum să fac astfel încât să pot să colaborez cu toți oamenii. Pentru că eu am venit în guvern să colaborez cu S-ar PSD. putea să nu mai e prea mult timp pentru asta. Așa că va trebui să ne spui care e miza, cât de mare este miza. Pentru că numai mâine, nu-i mâine, la propriu, și ne vom uita înapoi și ești încă viceprim-ministru, te vei uita înapoi și o să zici a meritat sau nu a meritat. Pentru că nu ai apucat nici măcar să deschizi o discuție reală despre aceste privatizări și spui că teamă de reformă și teamă de dosare. Cât de mare este de fapt gaura? Care e de fapt problema din sistemul ăsta? Gaura e uriașă atât cât avem pe cifrele din 2024, 14 miliarde. Un număr. 14 miliarde sunt pierderile oficiale generate de companiile de stat. Dar aici trebuie să adăugăm pierderea oportunităților, pierderea care vine din economia pe care aceste companii ar putea să o genereze, din banii pe care aceste companii ar putea să-i genereze în economie, fiind profitabile și dând ele mai departe de lucru altor companii. Eu cred că miza, de fapt, e chiar viitorul României. Și aici o zic fără să sune foarte dramatic, dar mie mi se pare că trăim un moment de inflexiune maxim, în care viitorul acestei țări chiar se joacă. Și oamenii ăștia se joacă cu viitorul copiilor noștri fără să le pese sau fără să înțeleagă. Unii dintre ei nu cred că înțeleg. Chiar nu cred că înțeleg că nu se mai poate, că am ajuns la un moment în care nu mai avem de unde să acoperim găurile pe care aceste companii le fac și nu doar companiile,
Și la nivel administrativ. Avem nevoie de o reformă administrativă, avem nevoie să regândim modul de organizare ale acestei țări, să nu mai avem zeci de primării, de sute, mii de primării în comune care mai au câteva sute de oameni. Trebuie să acceptăm că nu se mai poate așa și că avem nevoie de o reorganizare și că asta nu ar aduce decât beneficii poporului român. E adevărat, nu același lucru îl simt și politicienii, pentru că atunci când nu mai ai, nu știu, 1000 de primari și se reduce numărul primarilor la 500, probabil că partidul suferă, că nu mai are aceeași susținere. Dar eu să știi că mi-am dat seama că poporul român a fost adesea mai înțelept decât politicienii lui, că în momentele cele mai complicate și de limită, în momentele limită pentru țara asta, oamenii, societatea a reacționat așa cum trebuie și a salvat țara asta și poate că e și ăsta un moment în care tot societatea va fi cea care va salva România. Zici? Eu cred foarte mult. Ai văzut protestele din weekend, mă gândesc, și de... Am văzut protestele dau din speranță? weekend, am văzut reacțiile, eu am mare încredere în țara asta. Mare Păi încredere. da, dar votul nu-l dă țara. Nu e un referendum, este un vot în Parlament. Indiferent ce se va întâmpla în Parlament, cred că va fi bine pentru România. Pentru că oamenii ăștia au venit să dea jos un guvern și n-au propus nimic în loc. Și poate că acest guvern va cădea, dar ei vor trebui să răspundă în fața oamenilor. Să vedem ce propun în loc și unde se va duce România. Dacă vor decide să pună România în mare pericol, probabil că va fi un moment și ăsta foarte important în care societatea va trebui să reacționeze. Și poate va veni momentul acela de alegeri anticipate. E ăsta, de fapt, planul? Poate fi planul AUR, că PSD nu cred că își dorește asta în momentul ăsta. De ce? Păi știu că a scăzut foarte mult în sondaje. Ar fi un test foarte dificil de trecut pentru PSD. Mie mi s-a părut cel mai mare autogol din cariera lor de până acum. Alianța asta cu AUR, în care efectiv fac transfer de voturi la AUR, le dau inițiativa. AUR are inițiativa în momentul ăsta. Uneori, săpând groapa altuia, ți-o tapi pe a ta proprie. Nu știu cum au judecat. Probabil că au mizat pe altceva, pe intimidarea premierului. Probabil că calculele lor au fost diferite și apoi s-au adaptat la ce li s-a întâmplat. Și speră să transferul să fie invers, de la AUR către PSD. Acum vom vedea. Sau poate că domnul Bolojan a înțeles ceva ce mi-a zis și domnul Lulea aici la masa asta, care acum nu este în AUR, dar care pare destul de realist atunci când face niște evaluări și spune că este o naivitate să crezi că o să reziști acolo mai mult de un an și jumătate pe hârtie, pentru că asta e media pentru cei care ajung în funcții în guvern. Pe primele 6 luni deja știi că ești pe timp împrumutat. Din experiența mea, din ce am văzut eu, oare domnul Bolojan o fi înțeles chestia asta, că în loc să se lupte să se țină de scaunul ăla? Domnul Bolojan nu se ține de scaun. Cu siguranță nu se ține de scaun. La cum văd, pentru că și-a asumat un risc real. Guvernul ăsta cel mai probabil cade. Cel mai probabil cade, dar domnul Bolojan nu a vrut să abdice și nu a vrut să lase România în haos. Că și nu asta se va întâmpla? Da, dar tu trebuie să simți că ai făcut tot ce ți-a stat ție în putință să eviți asta. Nu depinde totul de el sau de o mână de oameni. Depinde de conștiința unor parlamentari. Știi că eu i-am supărat foarte tare, că le-am cerut să voteze conform conștiinței, nu conform... Cineva s-a plâns de chestia asta pe Facebook, că ei cerut să voteze conform conștiinței. Cum a fost asta? Ce s-a întâmplat acolo? Eu le-am trimis un e-mail pentru că eu încă mai cred că oamenii au o doză de bun simț și am vrut să știe că acea moțiune se bazează pe o minciună. Și repet, e o minciună pentru că nu există o decizie la nivel guvernamental de a vinde ceva. Există doar o propunere care a venit de la cabinetul Oanei Gheorghiu. Punct.
Deci nu și-a asumat. Propunere exploratorie. Exploratorie. Era cumva o invitație, hai să discutăm despre asta. Nu există un termen până la care trebuie să Nu. listăm. Ok. Eu propusesem studii de fezabilitate cu niște Bun. termene pentru studii, pentru că atunci când faci o propunere, vii cu ea completă dacă ești profesionist. Această propunere, repet, propunere, nu decizie, a fost luată și prezentată oamenilor ca fiind o decizie că guvernul își vinde țara, vinde companiile profitabile, inclusiv parlamentarilor. Și m-am gândit că este datoria mea ca oamenii să voteze având toate informațiile, nu doar ce li s-a spus. Așa că am scris un e-mail, zic eu, foarte politicos, frumos și civilizat, în care i-am spus că eu cred că ar trebui să voteze având informația primară. Le-am pus documentul la dispoziție și am invitat să voteze conform conștiinței, nu conform a ceea ce le cere șeful de partid. Și asta a supărat. Am primit câteva sute de e-mail-uri identice. Tot PSD-ul mi-a răspuns cu același text, copy-paste, ceea ce e amuzant cumva. Adică vrei să spui că cei din PSD nu scriu singuri e-mail-urile? Nu, toată lumea mi-a trimis același text. Adică mi se pare că inclusiv asta, să-și ceară șeful de partid să trimiți toți oamenii să trimiți un text. De pe e-mailul pe e-mailul pe e-mailul pe care eu le-am trimis mesajul. Mi-au dat reply cu același text. Nu cred. Identic. Ba da. Și ce zice acolo? Că solicitarea dumneavoastră scrisoarea dumneavoastră nu mai are niciun sens, că lucrurile sunt făcute, că vindeți țara. A continuat același... Ai dat publicității e-mailul ăla? Nu l-am dat, dar cred că l-au dat ei, dar pot să-l dau, că n-am nicio problemă. Cred că, mai ales fiind așa de grup, un e-mail de grup, spuneau, gata, până aici ți-ai pierdut locul de marți, ești istorie, ceva de genul ăsta. Ești foarte liniștit așa când zici asta. Da, sunt foarte liniștită. Să știi că eu am venit în acest guvern fără miză. Oamenii mă întreabă ce vei face mai departe. O să mă gândesc. Focusul meu este să fac tot ce pot eu să nu pierdem banii din PNRR. N-am nicio miză. Un singur domn de fapt 2 domni au răspuns diferit, sau 3, dar mi-au răspuns și diferit și cu formula standard. Unul am și publicat, mi-a zis hai sectir în turcește. Un altul m-a amenințat cu transparența, a zis că o să facă el o lege cu colegii lui care o să transparentizeze ONG-urile. Și m-a amuzat teribil, pentru că oamenii ăștia cred că pe mine transparența mă sperie. Dacă cineva își închipuie că mă poate amenința cu transparența, este chiar amuzant. Pentru mine transparența e putere. Eu de acolo mi-au puterea, din transparență, din tot ce e transparent. Așa că îl invit pe domnul respectiv să facă transparență peste tot. Eu sunt prima care o să-l susțin. Și mi-a mai răspuns foarte frumos domnul Căciu, cu explicații și cu argumente tehnice pe propunerea mea. Am avut un schimb civilizat cu dânsul de e-mail-uri, i-am răspuns la rândul meu, i-am explicat că era o propunere, i-am explicat cum am venit în guvern și nu era nimic făcut, i-am explicat cum domnul Neacșu, lista asta de fapt a fost făcută la sugestia domnului Neacșu, pentru că m-am dus la dumnealui și i-am zis, știu că în programul de guvernare ați asumat listarea unor companii de stat. E un lucru care se vrea sau nu se vrea? Care este poziția PSD? Exact asta a fost discuția. Și se vrea o listare și domnul Neacșu mi-a răspuns, nu excludem asta, pachete minoritare, mi-a spus, dar veniți cu o propunere. Ăsta a fost motivul pentru care eu am făcut această propunere pe care i-am trimis-o domnului Neacșu pe 18 martie și celorlalți vicepremieri. N-am primit niciun răspuns, după care am continuat cu analiza și am zis că o prezint și în guvern. Am discutat în comitetul interministerial la care participă reprezentanții ministerelor, deci a fost o chestie extrem de publică. PSD știa de ea din 18 martie. Da, dar știu și ce ai de gând să faci când ai fost adusă în guvern, pentru că ai fost atacată din prima zi. Acum nu știu dacă chiar știau că, știi cum e, mie mi s-a pus această etichetă ONG-istă, ce știe ea despre companiile de stat, ce știe ea despre guvernanță și atunci nu cred că se așteptau chiar să reușesc să fac câte ceva.
cumva le-a fost teamă de tine pentru că au scos sau legat de orice, inclusiv de declarațiile alea în legătură cu Donald Trump, care acum totuși au un pic de greutate pentru că ieri a anunțat Donald Trump că vrea să mai retragă niște trupe din Germania. Am aflat că se reducă și numărul trupelor din România. Livrările de echipament ale Statelor Unite către Europa vor fi în scădere. Europa are o problemă de securitate și pe partea asta și orice argument care fragilizează relația noastră în nord-atlantică. Am avut o întâlnire extrem de caldă și de bună cu ambasadorul Americii, chiar m-am întâlnit cu dumnealui și la alte evenimente. Aceea a fost o declarație a mea din altă epocă, într-un moment de emoție publică. Eu cred că România are relații bune cu Statele Unite și este partenerul nostru strategic și cred că va rămâne. Europa, pe de altă parte, trebuie să se susțină singură și să-și consolideze poziția, pentru că noi aici trăim, în Europa trăim și împreună cred că putem să ne asigurăm apărarea. Da. Din aeroportul de la Otopeni știi că atunci când vrei să decolezi, se vede efectiv peste drum la baza 90, se vede din terminal, să văd avioanele de realimentare ale americanilor. Adică nu erau aici până recent. Da, știu. Deci noi suntem prietenoși cu toată lumea, indiferent ce spun politicienii noștri. Cu toate astea, nu pot să nu observ un lucru și e treaba mea totuși și de bărbat să zic chestia asta. Am văzut atacurile împotriva ta când ai intrat în guvern. Am văzut atacurile împotriva Dianei Buzeanu, a primit și ea moțiune de cenzură, dar am văzut, spre exemplu, și reacțiile lui Vrindeanu când a avut opoziții interne din partea unei femei, doamna Stoiciu. Există femei în conducerea PSD cu care ai avut vreo interacțiune? Cu Victoria Stoiciu m-am înțeles foarte bine încă de când era în guvernul Ciolacu. Eu am avut o inițiativă de a introduce guvernanță corporativă într-un spital public de stat. De-aia eu studiasem foarte bine subiectul ăsta, îl stăpâneam, pentru că am propus guvernului să introducem guvernanță corporativă în secția de radioterapie de la Spitalul Marie Curie, Da. nou construită, pentru că am observat că secțiile de radioterapie în mediul privat funcționează perfect, la stat sunt piatră de moară de gâtul spitalelor, pierd bani, având același sistem de finanțare. Și privatul și statul se finanțează de la Casa de Sănătate. Și atunci mi-am zis că diferența vine doar din felul în care sunt conduse, în care se face managementul. Și Victoria m-a ajutat foarte mult atunci să ajung la guvern, să pun pe masa guvernului această propunere, Dar să o prezint cu altcineva din guvern. Atunci m-am întâlnit cu doamna Tușa, și dânsa a susținut proiectul, n-am ajuns să-l implementăm. De ce sunt așa de puține femei în guvernul României? Bine, și nici în Parlament nu avem așa multe. Este o lume a bărbaților. Știm încă. Păi așa este, așa a fost croită și femeile... Eu nu vreau să merg pe zona asta feministă, că nu e... O să o spună deschis, Da. mie mi se pare că comportamentul bărbaților din guvern și din Parlament este profund misogin și au spus-o foarte multe femei de acolo. Da, nu vreau să mă folosesc de chestia asta, dar nu este un mediu în care să nu simți un pic presiunea asta că sunt numai bărbați. Mie mi se întâmplă să fiu, în general, singura femeie la o masă cu 5-6 bărbați. Dar eu m-am antrenat pe șantier, am trecut prin toate, prin toate cele cu... Nu cred că există un mediu mai puțin prietenos cu femeile decât un șantier, așa că nu mă mai sperie nimic. Eu sper ca tot mai multe femei să îndrăznească să intre în politică și să intre în zona guvernamentală, pentru că e chiar nevoie de noi. Uneori să știți că eu văd că se aduce un pic de echilibru la masă. Sunt sigur că se duce echilibru, dar semnalele pe care le vedem, femeile sunt cele mai atacate în momentul ăsta. E adevărat. Ți-am dat 3 exemple. Da, e adevărat. Da, cred Fără că ne rețineri, descurcăm. fără menajamente, așa foarte, foarte, și putea spune brutal. Lucrul ăsta se va schimba pe măsură ce tot mai multe femei vor intra. Și e o zonă de educație pe care trebuie să o facem și noi să trecem prin asta. Eu sunt antrenată, deci nu mă sperie și pe mine mă distrează că acum au ieșit iar, am văzut că presa, iar se iau de salariu, de singurul lucru pe care l-au putut găsi în viața mea este că am avut salariu la ONG.
și a revenit din nou. Ce nu înțeleg oamenii ăștia e că pe mine absolut deloc nu mă intimidează aceste atacuri, din contră, îmi dau mai multă energie, înseamnă că sunt bine și trebuie să fac și mai bine și să continui. Și așa că îi invit să mă țină în formă. Dacă mă lasă în pace, chiar probabil că îmi pierd energia. Deci nu mă intimidează absolut deloc, chiar deloc. E modul în care mă țin activă. Ultima întrebare. Știu că ai ședință la guvern. Trece moțiunea, să zicem. Teoretic va trece. Da, Dacă teoretic. oamenii ăștia nu votează cu propriile lor conștiință și votează după template, pe template-ul de la partid, moțiunea sa trece, cel mai probabil Elie Bolojan ori va resuscita PNL-ul, în momentul ăsta PNL-ul are cea mai bună perioadă din istoria recentă, din câte îmi dau seama. Ce urmează însă pentru tine? Așa cum spuneam, nu m-am gândit deloc la ce fac. Nu m-am gândit și nici nu vreau. O să-mi iau o lungă vacanță dacă Ok. pleacă guvernul, fiindcă am nevoie, că am crezut că doar în viața mea privată am muncit atât de mult, dar cred că am muncit cel mai mult din toată cariera, cred A fost că. mai greu la guvern decât la dărăște viața? A fost diferit, e diferit. Acolo bătăliile erau de altfel. Trebuia să și strângi bani, să și construiești, să și lupți cu Da. politicienii. Cum rămâi? Când te uiți înapoi, care dintre cele mai grele 6 luni din perioada în care construiei un spital și ultimele 6 luni de la guvern? Astea sunt cele mai grele, cu siguranță. Sunt cele mai grele, pentru că a fost o bătălie, în primul rând, să-mi fac loc. Să-mi fac loc, să fac rost de informații, să îi conving pe oameni să colaboreze, să fac față obstacolelor și opacității în care eram ținută. Știi că mă ocoleau așa. N-a fost ușor, dar dacă aveam o vorbă când eram la o dărește viață, dacă era ușor, făcea toată lumea. Adică pentru mine astea sunt provocări și trebuie să spun că sunt un om extraordinar de norocos. Toată viața mea am fost, pentru că întotdeauna am avut parte de echipe extraordinare și am avut parte de niște oameni care au venit alături de mine, nici nu știu cum, nu-i cunoșteam dinainte, nu sunt plătiți, sunt onorifici, pentru că cabinetul unui vicepremier fără portofoliu e foarte mic. Și eu le datorez extraordinar de mult. Nu prea am vorbit despre ei pentru că n-am vrut cumva să intre în atenția Să devină o țintă. și să devină o țintă, dar le sunt recunoscătoare pe toată viața mea, pentru că fără ei n-aș fi reușit nimic. Indiferent ce se va întâmpla în România, în momentul ăsta avem leul versus euro la un curs foarte prost, cel mai mare curs din istorie, a serii de 5-2, cea mai mare dobândă la care statul se împrumută, avem această povară a companiilor neperformante și viitorul nu sună foarte bine. Au venit inclusiv niște rapoarte de la Banca Mondială care spun că scăderea accizelor la combustibil nu este o soluție. Pare într-un fel la îndemâna oricui să scape de povara guvernării și pe de altă parte. Adică să-ți asumi guvernarea într-o astfel de perioadă este o chestiune de sacrificiu și cred că aici avem o problemă. Lucru pe care l-a spus aici foarte bine proful Boruțon. Cei mai mulți politicieni de la noi doar spun că își asumă, dar nu sunt pregătiți să facă un sacrificiu. E adevărat. Eu, dacă e să vorbesc strict pragmatic pentru mine personal, căderea guvernului ar fi benefică. Am venit, am stat 6 luni, eu cred că în 6 luni am făcut niște lucruri pe care nu le-a făcut nimeni și am adus cel puțin zona de PNRR la un nivel la care putem îndeplini jalonul. Dacă se și implementează, acum suntem la faza de implementare. Deci, din perspectiva mea, plec într-un moment în care am dovedit că se poate și pentru mine e ok. Pentru că ce urmează va fi foarte greu. Trebuie să fim foarte conștienți. Ce urmează pentru România, indiferent cu acest guvern sau cu altul, e greu. Cu acest guvern poate că avem o zonă de stabilitate în care știm clar ce avem de făcut, știm că premierul Bolojan e un om onest și hotărât să facă reformă. În rest, suntem în necunoscut, dar va fi greu. Se putea să se termine mai bine dacă media mai bine președintele? Crezi că putea să facă mai mult? Din papucii mei, da. Dacă eu mă pun în papucii mei și îmi zic ce aș fi făcut eu, da, eu aș fi făcut diferit.
dar nu sunt în papucii lui Nicușor Dan, nu știu cum se vede de la el cu tot ce Dar ai fi vrut mai vede el. mult. Aș fi făcut diferit. Aș Ce ai fi făcut făcut diferit? diferit. Lucrul ăsta l-am și spus când ne-am întâlnit, aș fi dat un mesaj de reformă. Indiferent ce faceți, drumul României este reforma. Reforma companiilor de stat, reforma administrativă, digitalizare. Ăsta este Reforma în linia. justiție, pe care am mai Reforma în amânat-o un pic. justiție. Uh, Sunt voci din societatea publică care se declară dezamăgite de președintele Nicușor Dan. Le-am auzit și le aud. Eu știu că Nicușor Dan are un sistem de gândire care e diferit de al nostru și l-am văzut adesea în ultimii ani, când nouă ni se părea că trebuia să facă altfel, el a făcut în felul lui și până la urmă s-a dovedit că el a avut dreptate în multe lucruri pe care le-a făcut și decizii pe care le-a luat. Vom vedea dacă societatea are dreptate să fie dezamăgită sau el a avut dreptate să meargă pe acest drum. Poate că are un plan pe care noi nu-l înțelegem. Păi nu are nimeni un plan, asta e fix, asta e problema. PSD-ul și cu AUR au un plan să dea jos guvernul, dar nu au un plan să-l înlocuiască, iar președintele, nu știu de unde o să scoată un prim-ministru așa din Joben. Aici chiar vom vedea. Vorbim despre necunoscut. Și, în general, necunoscutul ne sperie și e normal să ne sperie. Măcar avem un pic de democrație, o să vedem ce facem cu ea. Acum, societatea, eu îndemn pe oameni să nu uite să rămână activi și pentru că societatea civilă din țara asta a dus România înainte și mediul de afaceri. Astea sunt cei doi poli Ce pot să mai facă românii în astea 2 zile? Nu știu dacă în Să-și astea sune două- parlamentarul? Da, să le scrie, eu i-am îndemnat și asta, eu am făcut asta și înainte, adică eu le scriam parlamentarilor, mi-aduc aminte că la UG13 am vorbit cu foarte mulți parlamentari de la PSD pe WhatsApp. Deci e un exercițiu pe care l-am mai Ok. făcut. Ok. Oana Gheorghiu, mulțumesc încă o dată. Niște zile foarte importante ți-ai făcut timp să vii aici să stăm de vorbă. Apreciez că ai venit încă o dată într-un interviu nearanjat, fără întrebări înainte, după cum probabil că v-ați dat seama, nu facem altfel aici. M-aș bucura să stau de vorbă și cu lideri din alte zone ale politice, am mai făcut-o și o să o mai facem. Încă o dată îți mulțumesc foarte mult. Să le mulțumesc și celor care ne urmăresc și care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Noi trăim și existăm, exact ca și ONG-urile, de pe urma celor care ne susțin direct. Poți să fii și tu unul dintre aceștia, apăsând pe butonul Join sau alătură-te sub acest clip video. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare, să vă fie numai bine.